asupra mea, lumină lină, ca-n visul meu ceresc de odinioară. O, Maică Sfântă, pururea Fecioară, în noaptea gândurilor mele vină. Speranța mea tu n-o lăsa să moară, deși al meu e un noian de vină. Privirea ta, de milă caldă plină, îndurătoare asupra mea coboară. Străin de toți, pierdut în suferința adâncă a nimicniciei mele, eu nu mai cred nimic și n-am tărie. Dă-mi tinerețea mea, redă-mi credința și reapar din cerul tău de stele ca să te ador de acum pe veci, Marie. Dulci miresme se strecoară din apuse flori de tei. Cornul sună melancolic din cuvinte și idei. În floresc tristeții noastre peste argintate colți. Flori albastre din bunul nevoie voți. Din aducerile aminte pe aproape și discret se aud printre cuvinte pașii mare lui poet. Din aducerile aminte pe aproape și discret se aud printre cuvinte pașii mare lui poet. Sus la Putna împreună aur de vecie cer, domnitorul biruinței și lucea fărule ter. Vreme-i scaldă-n lac suspinul durerul și-n singurat. Eminescu veșnic astru peste codrul împărat. Din aducerile aminte pe aproape și discret se aud printre cuvinte pașii mare lui poet. Din aducerile aminte pe aproape și discret se aud printre cuvinte pașii mare lui poet. Ne îmbie un luceafăr din depărtări astrale să ne scăldăm simțirea în luciul razei sale. Trăim cu amărăciune iubirea, precum dânsul. În versul lui, Zalcâmii, ne ascund prin ramuri plânsul. Mirați privim cum apa norocul nostru-l duce, prelungă amăgire cu vag contur de cruce. Ce ne-a lăsat poetul, pricepem bine oare, de ce moartea e dulce și viața e renunțare? Îl însoțim cu gândul, prin pajiști, codri, șesuri, mereu vrăjiți de vocea-i, cu atâtea înțelesuri. Într-o lume relativă, ce-a făcut și-a desfăcut, Eminescu-i remușcarea dorului de absolut. Dacă unul și cu unul nu mai vor să facă doi, Eminescu este chipul, îl
chidaci, când mai mare, când mai mic. Dacă n-ar fi Eminescu, viața nu ne-ar fi nimic, nimic. Peste tot, într-o lume relativă, mai avem un nume sfânt. Eminescu-i România, dăinuită în cuvânt, cuvânt. Revolte, înălțări, turnate în formă lapidară, melancolia lui amară le-a închinat acestei țări. Slăvită pomenirea fiei, acelui ce s-a stins la fel ca Pușkin, Mozart, Rafael, în tinerețea bărbăției. Un verzător,
sute de catarge care lasă malurile, câte oare le vor sparge vânturile, valurile, dintre păsări călătoare ce străbat pământurile, câte o să le nece oare valurile, vânturile, de-i goni fie norocul, fie idealurile, se urmează în tot locul, vânturile, valurile. Neînțeles rămâne gândul ce-ți străbate cândurile, zboară veșnic în gândul, valurile, vânturile. De aceeași ulicioară bate luna în ferești, numai tu de după gratii veșnic nu te mai iubești. Numai tu de după gratii veșnic nu te mai iubești. Și aceiași pomi în floare crengi întind peste zaplas, numai zilele trecute nu le fac să fie azi. Numai zilele trecute nu le fac să fie azi. Altul este al tău suflet, alții ochii tăi acum, numai eu bat mereu același drum. Numai eu rămas același, bat mereu același drum. Vântul tremură-n perdele, astăzi ca și alte dăți, numai tu de după ele veșnic nu te mai arăți. Numai tu de după ele veșnic nu te mai arăți. Ce suflet trist mi-au dăruit părinții din părinți, de-au încăput numai în el atâtea suferinți. Ce suflet trist și fără de rost și din celut inert, că după atâtea amăgiri mai speră în deșert. Cum nu se simte blestemat de aduce în veci nevoi? O, valuri ale sfintei mări, luați-mă cu voi! Zidirea soarelui se știe, cerul a muncit o veșnicie. Noi muncind în tocmai ne-am ales cu, ne-am ales cu Domnul Eminescu, Domnul cel de pasăre măiastră, Domnul cel de noastră. Eminescu, Eminescu, mi-l furare Doamne adineauri, pe înaltul domn cu tot cu lauri. Mă uscam de dor în piept cu plânsul, nu știam că dorm era de dânsul, nu știam că doina mi-o furară cu străvechea și frumoasa țară. Eminescu, Eminescu, suntem în cuvânt și în toate, floare de latinitate, sub un cer cu stele surdice, de avea
frățișamă, iastra-ți carte. Știu că frate-mi ești și mi-ești părinte, acum nimeni nu mă poate minte.